Bun găsit din nou la o nouă filmare, bine ați revenit și v-am pregătit deja cărțile pentru cei care v-ați ales prima mână. Avem aici darul, casa, haina de stat, la cine vă gândiți sau cine vă gândește, dragostea și temeiul, da? Și hai să începem, da? Începem cu dragostea. Să vedem cine ne iubește. Vai! În dragoste, cei care v-ați ales numărul 1, etalarea numărul 1, aveți în dragoste persoane cu ochii verzi, atât bărbați cât și femei, persoane gânditoare cu ochii verzi, atât la doamne cât și la domn mă refer, persoane cu ochii verzi care vă gândesc și vă doresc, adică nu numai dragoste din asta, nici și trupească și, adică acea îmbinare perfectă între trup și suflet. Adică o dragoste din aia sinceră, curată. Sunt persoane cu ochii verzi aici, da? Care vă gândește dragostea. Să vedem pe temei. În temei sunteți foarte înlăcrimați și ați primit niște vești proaste de la persoane cu ochii de căprui, de roșu, niște vorbe destul de înlăcrimate. Cei care sunteți în relații sau ați primit vești proaste, vești înlăcrimate și de multe ori plângeți că nu aveți soartă, nu aveți destin, sunteți nefericiți și tot așa. Dar veți da lacrimile la spate, toate lucrurile astea rele și veți intra, majoritatea dintre voi veți cunoaște persoane cu ochii căprui, atât bărbați cât și femei, și veți face o legătură strânsă, o relație sau și o căsătorie. De ce nu? Pentru că e în temei. Dacă vorbim de temei, înseamnă că nu rămâneți singuri. Chiar dacă nu cunoașteți, veți cunoaște persoane cu ochii căprui. Aici se arată clar persoane cu ochii căprui, da? În temei. Dați lacrimile la spate și dacă nu cunoașteți, veți cunoaște persoane care corespund acestei descrieri. Ochii căprui și atent, da? De roșu. Cine vă gândește sau la cine v-ați gândit voi? Mai exact, la cine v-ați gândit voi? Majoritatea vă gândiți la o persoană cu ochii închiși. Aici văd persoane brunete. Aici văd mai mult doamne. Da? Nu este doar pentru doamne, dar mai mult doamnele, care credeți că sunteți trădate, mințite, aveți acest sentiment de minciună, trădare, de neîncredere. La cine v-ați gândit, acolo v-ați dus și gândul. Că persoana la care v-ați gândit vă trădează și nu vă este destul de fidel sau sincer. În haina de stat, ce se arată? În haina de stat aveți de făcut un drum. Deci un drum pe care trebuie să-l faceți și vă ridicați într-un proces sau în orice altceva care v-ați propus la un drum de zi. Acest lucru se va produce în 2 sau 3 puncte, cei care aveți de-a face cu haina de stat, și veți avea o reușită. Nu toți, dar în mare parte aveți reușită. Ce aveți în casă? În casă, da, discuții în contradictoriu și oameni nesinceri și falși care vă mint sau vă ascund lucruri. Aici vorbim de persoane cu ochii deschiși. În casă aveți persoane sau vă intră în casă persoane viclene care vă mint sau vă ascund lucruri și sunt falși. Falsitate, clar, se arată clar pe carte. Deci, fără să discutăm, doi valeți, asta înseamnă falsitate, pățărnicie sau nesinceritate, minciună, adică sunteți mințiți în casă. Cei care vă sunt cunoscuți sau care vă intră în casă sau... Și ce aveți pe dar? Pe dar aveți reușită. Bravo, felicitări, aici mi-a ieșit foarte bine, aveți o reușită. În haină de stat veți primi o veste bună legată de dar. Și foarte frumos, aici da, punct bine punctat. Aveți de luat bani și aveți o reușită. Sigur 100% aveți reușită. Bingo! E cea mai bună carte. Bingo, cei care ați ales cartea asta. Sunteți cei mai tari. Deci aveți reușită, vedeți? 2 zecari. Reușită în oameni de stat. Bravo, bingo, bingo, bingo.
Acum să trecem la ceilalți care v-ați ales numărul 2. Să selectăm cărțile, cartea de temei, cine ne gândește, darul, haina de stat, dragostea și casa. Și repejor, hai să trecem și la voi, să nu vă țin în suspans. Mă scuzați, am încurcat asta aici. Nu e nicio problemă, descurc eu. Da. Începem cu dragostea, da? Și începem cu dragostea. În dragoste, majoritatea cei care v-ați ales cartea, etalare numărul 2, la setul de cărți numărul 2, aveți în dragoste persoane cu, mă refer la doamne, doamnelor, fiți pe fază, bărbați cu ochii căprui, bruneți, doamnelor, iar domnii, bărbații, au femei cu ochii deschiși, cu ochii albaștri, care vă gândesc cu dragoste. Deci, doamnelor, gândiți-vă că pe voi vă gândesc majoritatea bărbații cu ochii închiși. În dragoste vă poartă în inimă cineva cu ochii căprui brunet. Da? Mă refer la doamne, iar la domni, femei sau doamne cu ochii deschiși albaștri, da? În dragoste. Se arată? Se vede? În dragoste, da? În temei, sunteți mai mult singuratici, majoritatea ați avut despărțiri sau sunteți în proces de despărțire, nu mai sunteți siguri că vreți să stați în relația care sunteți și vreți să mergeți spre viitor cu noi planuri, cu noi țeluri și de a cunoaște alte persoane care să apară de fapt în viața voastră și chiar apare, pentru că apare cineva de verde, adică cu ochii verzi, atât la doamne cât și la domni, persoane cu ochii verzi, în mare parte, nu este o regulă, poate să fie și cu ochii căprui, dar aici, în mare parte, persoane cu ochii verzi care apar. Și mulți dintre voi care nu sunteți mulțumiți în relațiile care sunteți, veți cunoaște pe viitor persoane cu ochii deschiși, da? Ce avem în haină de stat. Aveți probleme cu medicii. Cei care v-ați ales această etalare, aveți probleme în haina de stat de boală, legat de spital, boală, da? Aveți probleme cu sănătatea. Nu e grav, dar aveți probleme cu sănătatea. Se arată clar despre ce e vorba aici. Oameni de stat, adică cu boală. Dar nu e atât de grav încât să intrați în panică. Nu trebuie să vă panicați. Ce aveți în casă? În casă primiți o veste la drum de seară de la o persoană cu ochii căprui. Sau vă vine în casă o persoană cu care veți comunica sau veți discuta în mod direct. Aici sunt două variante. Ori veți primi o veste de la persoane cu ochii căprui la drum de seară și vă primiți seara o veste, ori vă vine în casă cineva în vizită sau cineva care vrea să poarte o discuție cu dumneavoastră. Deci e o persoană brunetă, da? Pe dar lăsăm darul la urmă, da? Cine vă gândește? Să știți că la cine v-ați gândit voi e o persoană cu ochii căprui de care ați vrea să țineți voi bucuria, dar nu prea puteți să țineți bucuria pentru că cineva nu vă dă voie și stă în umbră undeva și vă cântă. Adică aici e vorba de multă bârfă. Vorbim de două dame, da? Ca să vă arăt, să vă conving. Două dame, da? Bârfă multă. În spatele vostru sunteți cântați, vorbiți de rău și așa se arată. Voi vă gândiți la cineva sau vă gândește cineva, dar nu ajunge până la dumneavoastră, că se interpune cineva care vă cântă și vă tot cântă și vă pune rău, încât să ne ajungeți unde vreți voi, da? Sunt oameni răi în jurul nostru care nu ne vor binele. Sunt foarte mulți oameni falși. Și aici pe dar nu sunteți mulțumiți deloc. La voi îmi pare rău, darul nu prea e, sărăcie de bani, lipsuri, sărăcie și datorii. Sunteți înlăcrimați, mulți dintre voi aveți copii care vă plâng și vă cer unele altele, voi nu puteți să le oferiți și pe voi vă enervează și tot așa. Deci pe partea financiară nu e bine deloc. Da?
Așa că doar atât am avut de spus. V-am pupat și cei care doriți să intrați în privat, puteți să mă contactați pe numărul de WhatsApp 0767 266 450. Vă aștept acolo, vă pup și să ne revedem sau să ne reauzim cu bine.